Acum 6 luni, această mașină era singură în parcarea de la Alba Iulia. În acest moment, în fața hotelului, sunt parcate, filmez, sunt parcate foarte multe mașini cu emblema Dexcar Now și cu emblema Dexcar programul tradițional. De acum înainte, toți cei care își puneau problema că această companie nu există, că nu e posibil să fie un astfel de program valabil pentru oricine își dorește să conducă mașini cu costuri zero, pot să vină la Alba Iulia în fiecare lună, când ne adunăm să sărbătorim o altă mașină care circulă pe șoselele din România în programele Dexcar și mai mult să facem o echipă de oameni care știu să-și reducă costurile, renunțând la simțul de proprietate în favoarea confortului și siguranței casei. Aceste mașini sunt noi, așa cum prevede toate programele Dexcar. Mai mari, mai mici, roșii, albe, de toate culorile. În acest moment sunt parcate în fața hotelului unde se ține cursul de advisor, care pregătește viitorii întreprinzători și parteneri Dexcar foarte multe mașini. O să încercăm să vă oferim de acum încolo posibilitatea să fiți alături de noi de fiecare dată când vom începe să lucrăm pentru a aduce și în România această oportunitate și să o împărtășim ca ea să fie valabilă pentru toți cei care încearcă să se elibereze de prejudecăți. Vă salut și vă îmbrățișez cu mare drag de la Alba Iulia.